Turul 2 înapoi este singura, dar singura soluție. De asta candidez, să aduc turul 2 înapoi. De aceea, cred că domnul Simion și doamna Gavrilă trebuie să se retragă. De aceea le propun un pact. Pactul pentru turul 2. Cu o clauză bombă pentru domnul Georgescu. Pentru că fără turul 2, fără Călin Georgescu, nu avem cum ca țară. Cum să înaintăm altfel? Cum să defilăm prin campanie electorală cu povești și programe, când poporului nostru i-a fost furată speranța și dreptul de a alege și viitorul? Este imposibil. De aceea, turul 2 înapoi este programul meu. Singurul obiectiv. De aceea, domnule Simion, doamnă Gavrilă, este necesar să vă retrageți. Am să vă explic și de ce. Lupta voastră trebuie să fie din Parlament. Avem nevoie de ajutorul vostru. Rămâneți în cursă, veți fi admiși. Vă garantez asta. Veți fi amândoi pe buletinul de vot. Dar cu ce preț? Votul va fi împărțit. Vom risipi șansa, iar în loc de turul 2, Antonescu va fi președinte. Dar soarta noastră poate fi alta. Putem câștiga. Planul este simplu. Planul funcționează. Pasul 1. Domnule Simion, doamnă Gavrilă, vă retrageți și continuați lupta din Parlament. Vă retrageți și mă susțineți. Pasul 2. Împreună câștigăm acest scrutin cu un singur punct pe agenda națională. Turul 2 înapoi. Pasul 3. Odată ales, demarez un referendum național cu două întrebări clare. Numărul 1. Sunteți de acord că decizia autorităților de a bloca votul din turul 2 al alegerilor prezidențiale din decembrie 2024 a fost nedemocratică, abuzivă și asimilabilă unei lovituri de stat? Numărul 2. Sunteți de acord cu revenirea la situația juridică a turului 2 al alegerilor prezidențiale din decembrie 2024? Două întrebări care nu lasă loc de interpretări. Milioane de români au dorit să voteze de asemenea cu doamna Lasconi. Nu este vorba doar despre domnul Călin. Va fi un vot copleșitor, un rezultat istoric, o reparație istorică. Pasul 4. Cu acest vot, cu sprijin parlamentar și cu o implicare internațională puternică, de care mă voi ocupa personal, vom reveni la situația juridică din decembrie 2024, turul 2 înapoi. Iar eu îmi voi da demisia, o reparație morală cu impact global. Un singur lucru avem nevoie pentru a reuși. Credință, foarte puternică credință. Dumnezeu le așează așa cum știe, El mai bine. Tot ce trebuie să se întâmple, se va întâmpla. Totul este exact cum trebuie să fie. Domnule Simion, doamnă Gavrilă, vă rog să vă retrageți. Vă rog să mă susțineți. Vă rog să susțineți strategia cea adevărată. Uniți, avem turul 2 înapoi. Împărțiți în grupuri, îl facem președinte pe Antonescu. Nu putem accepta asta. De aceea vă propun să semnăm pactul pentru turul 2. Un document de angajament politic. Un document care oferă claritate. Un document care oferă direcții. Un angajament că avem o singură misiune și niciuna alta. Turul 2 înapoi. Și suplimentar, o garanție să includem. De vor îndrăzni a-l aresta pe domnul Georgescu, de vor încerca asta, fără să clipesc, primul meu act la Cotroceni va fi al grația. Vom garanta asta. Doar eu pot face asta. Doar eu pot strânge sprijinul internațional. Domnule Simion, doamnă Gavrilă, aștept răspunsul vostru. România așteaptă răspunsul vostru. Semnăm pactul pentru turul 2? Da sau nu? Pactul îl puteți găsi și descărca pe site-ul antonpentrudemocrație.ro. Vă aștept să urmăm strategia cea adevărată.